Ne-am învățat să fim nemulțumiți și să ne plângem, poate de prea bine. Ne răsculăm când suntem prigoniți, ori comentăm când chiar și un moft ni se reține. Îl judecăm adeseori pe Dumnezeu în funcție de cât îi dăm zecime, uitând că tot ce am primit mereu n-a fost plătit și nici cadou de la mulțime. Ne-am învățat să ne rugăm în cor sau cel puțin rostind aceeași frază, de parcă am trăit pe placul tuturor, așa cum doar mulțimile se limitează. De ce să nu ne mai rugăm și acasă și să trăim minuni, nu doar povești? Nu scrie nicăieri de izbăvire în masă, ci doar de mântuiți în urma bunei sale vești. Avem și dreptul la minuni nepublicate, putem ruga pe Dumnezeu și personal. N-avem nevoie de formule învățate, nu suntem obligați să curgem după val. Minunile-s minuni când numai tu și Dumnezeu le-ați petrecut ca fiu și tată, când le-ai cerut în ceasul răscolit și greu. Și El te-a ascultat de fiecare dată. E timpul să ne vindecăm de gloate și să trăim mai personal orice moment. Să-i mulțumim lui Dumnezeu că El de toate ne-a dat, de la început până în prezent. Amin. Mulțumim.
Sărbarea Recunoștinței este o sărbare universală de toamnă. În toate culturile, în toate locurile, în toate timpurile, în toate religiile. Toamna, oamenii mulțumesc lui Dumnezeu, oricum l-ar înțelege ei pe Dumnezeu, pentru recolta pe care au cules-o. Însă în America, sărbarea Recunoștinței are un caracter specific. Pentru că în America Thanksgiving este sărbarea recunoștinței imigrantului. Nu uitați originile istorice. Din ce celebrăm când mâncăm cu curcanul sau, vă rog, pretindem că îl mâncăm, cum vreți dumneavoastră, și cartofi dulci. Este vorba despre prima colonie de puritani în Noua Anglie. Ok. Lorelai, would you please come to the front and do your job from over here? Oh. Okay. Deci, mă refer la prima colonie de puritani care a venit în America. So I'm referring to the first colony of Puritans that came to the United States. Și bineînțeles că ceva nu i-a dezamăgit. And of course, something did disappoint them. Did not disappoint them. Este un aspect în care America niciodată nu dezamăgește. It's the way in which Americans are not disappointed, are never disappointed. Nu mă refer la libertate. I'm not referring to liberty. Mă refer la mâncare. I'm referring to food. Dacă vrei să devii obez și vii în America să te îngrași, nu vei fi dezamăgit. So if your intention is to become obese, come to the United States and you will not be disappointed. You'll have many opportunities. Însă, pe de altă parte, fiindcă suntem o biserică de imigranți. On the other hand, since we are a church of immigrants, și am cunoscut experiența venirii în America. And I've experienced this whole experience of coming to the United States as an immigrant. Și toate problemele imigrantului de prima generație. And all of the problems faced by first generation immigrants. Vreau să vă amintesc că prima colonie, când au celebrat prima dată sărbarea Recunoștinței. I want to say that the first time the immigrants celebrated the holiday of Thanksgiving, the idea of being thankful. Aveau un an de când se erau în America. They had been in the United States at time for 1 year. Și în acest an aproape jumătate dintre ei au murit. And during this time, about half of the colonists had died. Și nu exista internet. And there was no internet. Nu exista telefon prin satelit. Or any phones or satellites. Nici măcar cablu. Or cables. Nu exista nici măcar poștă între America și continent. There wasn't mail services. Și în fața lor era o lume necunoscută. And before them there was the unknown. Și totuși au găsit motive să mulțumească. And throughout all of this, the colonists found reasons to be thankful. Și de câte ori celebrăm Thanksgiving. And every time we celebrate Thanksgiving, retrăim we relive this experience. Acest amestec de speranță. This mix of hope și dezamăgire. And disappointment. Și aș vrea să citesc din Epistola către Evrei. And I'd like to read out of the book of Hebrews. Capitolul 11. Chapter 11. Mai întâi citesc versetul 1. I'll start with the first chapter. Și credința este o încredere neclintită în lucrurile nădăjduite, o puternică încredințare despre lucrurile care nu se văd. Yes, let me find it really quickly. Okay. Sorry. Okay, so Hebrews 11 verse 1, now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Ok, mă opresc aici și vreau să vă întreb, cine dintre dumneavoastră are King James Bible? And I'm going to stop here and I'm going to ask which one of you has the King James Bible. Ok, Cornel, vreți să citiți în King James Bible? No. I have it at home. Acasă, și eu acasă. Bun. În King James. In the King James Version. Este traducerea literală a textului din greacă. So the text is translated literally from the Greek. Și credința este substanța lucrurilor nădăjduite. And so faith is the substance of things
hoped for. Da, deci vorba de substanță. E vorba de substanță. Okay, the substance meaning. Așa. Mergem mai departe We're going to go further. și citim în versetul 13. We're going to read the verse 13. În credință au murit toți aceștia fără să fie căpătat lucrurile făgăduite, ci doar le-au văzut și le-au urat de departe, mărturisind că sunt străini și călători pe pământ. Cei care vorbesc în felul acesta arată de sfârșit că sunt căutarea unei patrii, dar care fi avut în vedere pe cea din care și să le negrește, care fi avut vreme să se întoarcă în ea. Dar doreau o patrie mai bună, adică o patrie cească, de aceea lui Dumnezeu nu este rușine să se numească Dumnezeul, căci le-a pregătit o cetate. So 13 through 17, verse 11 through 16. All these died in faith without receiving the promises, but having seen them and having welcomed them from a distance, and having confessed that they were strangers and exiles on the earth. For those who say such things make it clear that they are seeking a country of their own. And indeed, if they had been thinking of that country from which they went on, they went out, they would have had opportunity to return. But as it is, they desire a better country, that is, a heavenly one. Therefore, God is not ashamed to be called their God, for he has prepared a city for them. Cuvântul cheie aici este substanță. So the key word here is substance. Fiindcă substanță este cuvântul cheie în epistola către evrei. Because the idea of substance is the key word in the book of Hebrews. Mi-aduc aminte de un prieten teolog ortodox care îmi spunea când am încercat să explic epistola către evrei. So I remember a friend who was an Orthodox priest who would say when I would refer to the book of Hebrews, Ce bă, nu vorbi tu mie de epistola către evrei. don't tell me about the book of Hebrews, Fiindcă, bă, voi pocăiții nu puteți să pricepeți epistola către evrei. because this is a derogatory term towards religious people. Evangelicals cannot understand this book. De ce, mă? Adică de ce să nu înțeleg? Nu citești eu Biblia? Like, why shouldn't I understand? Don't I also read the Bible? Nu, bă, nu cunoașteți pe Plato. No, you don't. And he would respond, no, you don't understand Plato. Și avea dreptate. And he was right. Autorul epistolei către evrei The author of the book of Hebrews folosește un limbaj împrumutat de la Plato și Aristotel. he uses a language borrowed from Plato and Aristotle. Nu are neapărat cosmologia lor, He doesn't necessarily have their cosmology, dar folosește limbajul. but he uses the language. Și în ce constă acest limbaj? And in what does this language consist of? Diferența între substanță și aparență. The difference between the substance and the appearance. Există o substanță a lucrurilor There is like the substance or the ideal of things, și există o aparență, o umbră. and there's the shadow of the object. Așa că epistola către evrei spune marele preot este o umbră, substanța este Isus. So the book of Hebrews says that the substance is the high priest and Jesus. Shadow. Can you repeat that phrase one more time? Marele preot este o umbră, So the high priest is the shadow, substanța este Isus. the substance is Jesus. Legea este o umbră, The law is a shadow, substanța e credința. the substance is faith. Templul este o umbră, The temple is a shadow, substanța este mântuirea. the substance is salvation. Sabatul e o umbră, Sabbath is a shadow, substanța este odihna în Hristos. the substance is the rest that we have in Jesus. Și apoi, epistola către evrei în capitolul 11 And in Hebrews chapter 11, vorbește despre ceea ce căuta poporul Israel. talks about what the Israelites were searching for. Ce căutau evreii în Egipt? What În- were nu, în Canaan. what were the Israelites doing in the land of Canaan? Ce au căutat și în Egipt? The same thing they were looking for in Egypt, Lucruri materiale. material things. Ce făgăduință așteptau să le o împlinească Dumnezeu? What promises did they believe that God would fulfill for them? Turme, Trials, herds, herds, okay. smochini, Figs, copii mulți, lots of children, case, houses, visul american. like the American dream. Așa. Deci, că Dumnezeu să le dea și să le dea și să le dea. The expectation was that they would keep receiving things. Și
Pavel în Evrei, capitolul 11, So Paul in Hebrews chapter 11, sau cine a scris epistoadele trebuie, or whoever wrote the book, spune, substanța este credința he says that the substance, faith is the substance, și celelalte sunt umbre. and all other things are the shadows. Așa că ce vrea spune autorul epistolei trebuie aici, So what the author of the book of Hebrews is telling us, vrea să ne spună, Avraam nu s-a dus în Canaan după real estate. he's saying that Abraham did not go to Canaan for real estate. S-a dus după substanță. He went for this substance. Și toți aceștia despre care spune Evrei capitolul 11 And all of these that are covered in Hebrews chapter 11, au căutat substanța lucrurilor, we're in search for the substance of things, nu pentru aparență. not for the appearances. Și substanța este credința. And the substance is faith. Așadar, pentru ce să mulțumim lui Dumnezeu? So what should we be thankful to God for? Pentru substanță For substance sau pentru aparențe? or for appearances? Ok. Noi n-am venit în America We did not come to America pentru ce au venit primii peregrini. for the same reasons that the pilgrims came to America. Ei vreau pământ, They wanted land. vreau un loc departe de războaiele din lumea veche They wanted to be away from the wars of the old world. și unii dintre ei vreau libertate religioasă. And some of them wanted religious liberty. Însă, noi am venit în America după mărfuri. We came to United States for merchandise, yeah, Dați voi să spun. objects, things. Eram în România pe vremea lui Ceaușescu, We were in Romania during the time of Ceausescu. n-am voie să călătoresc. We did not have the opportunity to travel. Mai mergea câte un pastor la conferința generală sau nu știu ce. Every once in a while, a pastor would go to the general conference, Și vrea să spună povești despre America. and he would come and tell us stories about America. Frați, am intrat într-un magazin Brothers, I walked into a și store. să vedeți ce era acolo. You have to see what they have there. Oh, și să vedeți ce am mai văzut acolo. And, you know, I saw all these great things there. Wow. Everyone was like, wow. Dar să știți că e mai bine la noi. But ultimately, it's still better here. Fiindcă acolo e Sodoma și Gomora. Because over there, it's Sodom and Babilon și toate celelalte. Because over there it's Sodom and Gomorrah and Babylon and all the other negative Așa că things. oamenii auzeau So people would hear și spuneau foarte bine, vreau să merg și eu. and they would say, obviously, I want to go too, huh? Vreau magazine pline, I want stores that are full, mâncare multă, lots of food, case mari, big houses, mașini, cars, bani de culoare verde. green money. Și aș vrea să vă întreb, And I want to ask you, le-ați primit? did you receive all of these things? Da. Yes. Și care e substanța? And what's the substance? Care e substanța banilor verzi? What's the substance of the green bill dollar? Care e substanța banului? What's the security? Nu are. It doesn't Hai să provide you this. recunoaștem, este aici în mintea noastră. It's in our mind. Care e substanța mărcilor pe care le cumpărăm? What's the substance of like the merchandise, the things that we Ce purchase? diferența între Toyota și un Mercedes? What's the difference between a Toyota and a Mercedes? Una este Toyota, cealaltă e Mercedes. One's a Toyota, one's a Mercedes. Substanțial nu e nicio diferență. Substantially, there Deci, isn't a big difference. buton și asta e inutile, da? În principiu, noi căutăm aparențe. In principle, we look for appearances. Și apoi îi mulțumim lui Dumnezeu pentru aparențe. And then we thank God for these things. Dar există un gol în suflet. But we have an emptiness inside of Așa us. cum există un gol în bandeta de $1. Just as there is there's a hole in the dollar bill. Okay. Așa cum există un gol în fiecare marfă pe care o cumpărăm. Just as there's a hole or an emptiness in all the merchandise that we buy. Așa cum există un gol la fiecare patlac. And just how there's something missing in even our potlucks. Pentru că lipsește substanța. Because we're missing the substance. Substanța este în ultima instanță credință. And ultimately, the substance is faith. Și cred că gândindu-mă la acel patlac al pionerilor de la 1600 cât a fost? So thinking about that first potluck that the pilgrims had, the Indians in 1622. Deci gândim la acel patlac 1922. Îmi dau seama că oamenii aceștia aveau ceva ce n-aveau.
I realized that these people had something that we do not have. Aveau limitele lor. They had their limits, Absolut aveau limitele lor. Dar aveau ceva ce n-aveau. but they had something that we do not have. Au venit cu credință They came with faith, și aveau totul. and they had everything through that faith. Așadar, în această sărbare a recunoștinței, And as we celebrate Thanksgiving, aș vrea în primul rând să recuperăm sensul credinței I would like, first of all, for us to recuperate this sense of this faith care este substanța lucrurilor that is the substance of the things și substanța nădejdii. and the substance of the hope. Nu este doctrină, credința nu e doctrină, A faith is not a doctrine, nu e dogmă, it's not a dogma, este substanță, it is substance. o realitate independentă de aparență. A reality that is independent of appearances. Și dacă avem aceasta, And if we have this, putem spune mulțumesc la o masă goală, we can be thankful even if there's nothing on the table, așa cum putem spune mulțumesc la o masă plină. as we can say thank you to a table that's full. Și totdeauna avem motiv de mulțumire. And we'll always have something to be thankful Așa for. că astăzi să fie ziua recunoștinței. So let today be a day of thankfulness. Amin. Înainte ca să plec, o să merg acolo, vreau să fac un anunț scurt, da? Deci, săptămâna asta am avut o surpriză plăcută, am văzut filmul făcut de Răzvan / Victor și Luana, Capra cu treiezi. Și încă nu o să-l vedeți pe internet pentru că urmează să fie prezent la un festival și sunt anumite reguli acolo care trebuie respectate. Poate dacă vreți totuși o vizionare publică putem face aici. Când am văzut filmul am înțeles că Capra cu treiezi nu este o poveste pentru copii. Capra cu treiezi este o parabolă foarte profundă și mă rog, prietenii noștri aș vrea să spun că au avut un curaj extraordinar să facă un film care să meargă la substanță în 20 de minute, un horror dacă vreți. Dar are o profunzime și last but not least Maya Morgenstern este prezent acolo. Și asta deja, deși starul mi se pare cel mai important, momentul cel mai important este când îl vezi pe Răzvan arzând de viu. Este o plăcere să-l vezi cum țipă și arde de viu, da? Deci vă recomand filmul și dacă vreți să facem o vizionare publică, putem. Mulțumesc, Iisus iubit, căci Tu pentru mine ai murit. Îți mulțumesc că m-ai salvat, în veci de veci fi lăudat. El străbăteam cărăcusit, vai de patimii, căutând plăceri și bucurii. Și nu știam că undeva sus pe Golgota moare Domnul pentru a ne salva. Îți mulțumesc, Iisus iubit, căci Tu pentru mine ai murit. Îți mulțumesc că m-ai salvat, în veci de veci fi lăudat. Stau aici înaintea Lui și-am să spun oricui, sunt salvat prin har.